Maria a deschis ochii și a privit prin fereastră la cerul curat și albastru. Ziua promitea să fie frumoasă. Soarele îmbrăca totul în jur în căldura plăcută a aurului, iar din această cauză, cumva, starea de spirit se ridica de la sine. Tânăra fată zăcea pe pat și se bucura de liniștea dimineții. Era o anumită idilă, pe care nu voia deloc să o întrerupă. Corpul ei era încă somnoros și foarte cald. Maria s-a întins cu tot corpul și, întorcându-se pe partea stângă, l-a văzut în fața ei pe soțul ei iubit, care dormea pe spate, întorcându-și capul spre stânga. S-a ridicat puțin și s-a lipit cu obrazul de pieptul lui. Se sătura de bumbac, a învăluit plăcut pielea de pe fața ei. Soția a trecut cu palma peste pieptul soțului și l-a îmbrățișat mai strâns. Era fericită să fie aproape de acest om. După ce a stat puțin întinsă, totuși a decis să se ridice. Drept în picioare, a vrut să se ridice, dar atunci cineva i-a prins mâna și a tras-o din nou spre el, îmbrățișând-o strâns. Maria s-a umplut de zâmbet. Soțul ei, Dima, era un om minunat, un soț grozav, iar în viitor, probabil, va deveni un tată grijuliu. S-au cunoscut nu cu mult timp în urmă și au decis imediat să se căsătorească. De aproape 2 ani trăiesc împreună și se bucură unul de celălalt. Astăzi era o zi liberă, așa că și-au permis să se răsfețe mai mult în pat, fără să se îngrijoreze de timp. Pe telefonul lui Dima a venit un mesaj. El s-a animat imediat și a deschis mesajul, uitând că nu era singur aici. Cine este? A întrebat Maria, întinsă pe spate și mângâind umărul iubitului. Dima nu a răspuns imediat. Este ceva de muncă, nimic serios. Dar va trebui să trec pe la birou, a spus el. Dar astăzi este zi liberă și de obicei o petrecem împreună acasă, a spus soția, uitându-se la soț cu o privire puțin îngrijorată. Da, de obicei așa este, dar pentru diversitate putem să stăm și separat o zi, ușor și cu zâmbetul pe buze, a răspuns Dima. El a sărutat-o pe Maria pe obraz și, dându-i câteva palme pe coapsă, s-a dus la duș. Maria a rămas întinsă pe pat. Cu capul dat pe spate, se uita pe fereastră, unde razele soarelui se jucau deja pe frunzele copacilor. Întinzându-se bine, a dat jos plapuma și s-a ridicat în picioare. Se gândea cât de bine este acasă și cât de mult timp nu a gătit pentru soțul ei, iar acum se pregătea să corecteze acest lucru. Privind în oglindă, și-a făcut un coc strâns și a mers la bucătărie. Marginile halatului lung de mătase se împrășteau în toate direcțiile. Se părea că în mintea ei s-a născut o idee despre ce ar putea găti. A scos un bol, a scos din frigider ouă și brânză de vaci, iar apoi, din colțul ochiului, l-a observat pe soț, care era deja îmbrăcat în cămașă și pantaloni. Dima, unde te duci? A întrebat ea, lăsând totul deoparte, fără să se îndrept spre el în coridor. Trebuie să plec, a spus el, încălțându-se. Deja? A întrebat soția, complet nedumerită. Dar tu nici măcar nu ai mâncat micul dejun. A spus ea, necrezând că soțul ei va lua și va pleca acum. Draga mea, nu vreau să te las singură, dar va trebui să o fac. Din păcate, banii nu vin singuri, a adăugat soțul. Maria s-a apropiat de el, iar el a atins obrazul ei. Nu te întrista, mă voi întoarce repede, a spus el. Soția a zâmbit. O senzație ciudată, pe care nu o mai simțise niciodată înainte, s-a așezat în ea. Dima a luat geanta și a ieșit pe ușă. A venit liniștea. Maria s-a gândit la ce ar putea să facă, deoarece plănuise să petreacă această zi cu soțul ei. A sunat o prietenă și a stabilit o întâlnire. Elena, prietena ei veche, a venit foarte repede. Codițele blonde, care se îngrijiseră la vârfuri, erau împrăștiate pe umerii ei. Era o blondă zveltă, care mergea regulat la sală și avea grijă de ea. În general, era o fată foarte activă, niciodată nu stătea pe loc, era peste tot. Să reușească totul, să fie peste tot, asta o caracteriza. Dar tocmai din acest motiv, să ajungă la Maria nu a fost o mare problemă pentru ea. Salut, draga mea! Mă bucur foarte mult să te văd. Am încercat să nu amân întâlnirea noastră, a spus Elena, aducând, ca de obicei, bunătăți pentru ceai. Ei bine, nu trebuia să te deranjezi, în casă este destul de mult, a răspuns Maria, punând masa. Sirnichii pe care le-a făcut nu au fost degeaba, iar acum Elena le va aprecia la adevărata lor valoare. Uite, vezi ce frumusețe!
a spus Maria, punând farfuria pe masă. Ești pur și simplu o femeie incredibilă, a răspuns Elena, inalând aroma apetisantă a sirnicului. Mulțumesc că ai venit la prima mea chemare, a spus Maria. Da, ai avut noroc. Sau, mai bine zis, ai făcut-o la timp. Și eu eram foarte aproape, a răspuns ea, înmuind sirnicul în smântână. Delicios! Dima, probabil, este încântat. Nu a vrut să plece la muncă, a spus ea. Da, el nici măcar nu a gustat. Nu a avut timp. S-a pregătit repede și a plecat, a spus Maria. S-a așezat pe scaunul din fața prietenei și a adoptat o expresie gânditoare. Maria a amestecat ceaiul cu lingura. S-a întâmplat ceva? V-ați certat? A întrebat Elena, luând încă un sirnic. Îmi pare rău, dar sunt atât de flămândă, nu mă pot opri, a spus prietena. Mănâncă, mănâncă, voi mai coace, a răspuns Maria. Nu știu, nu s-a întâmplat nimic. Totul este bine, a spus ea, dar în această dimineață o îndoială s-a strecurat în mintea mea despre soțul meu, a spus Maria și s-a speriat de aceste cuvinte. Ascultă, poate ești însărcinată, nu? A întrebat Elena, zâmbind. A turnat o altă ceașcă de ceai și a adăugat gem de mango, care îi dădea o dulceață și o aciditate aparte. Nu, știu sigur că nu sunt, a spus Maria. Nu înțeleg de ce ai decis că este așa, a întrebat Elena. Maria a ridicat din numeri. Poate că doar îți este frică că tu și Dima ați putea să vă despărțiți? A sugerat ea. Nu exclud, a răspuns Maria, încet. Ceaiul prietenelor s-a încheiat. S-au mutat în sufragerie și au continuat conversația, iar apoi au decis să meargă la cumpărături. Dima s-a întors acasă aproape de seară. Văzându-și soția în coridor, a făcut o față surprinsă. Oh, ești acasă? A întrebat el. Ei bine, da, unde ar trebui să fiu? A răspuns soția râzând. S-a apropiat de Dima, l-a ajutat să-și scoată sacoul. S-a apropiat foarte aproape și a simțit mirosul de alcool. Ai băut? A întrebat ea, surprinsă. Da, și ce? Nu este permis? A răspuns el cu o întrebare. Dar ce ocazie este astăzi? A întrebat ea. Am încheiat 2 afaceri deodată. Cred că este un argument bun, a răspuns Dima, a trecut pe lângă Maria și s-a întins imediat în pat. Pe podea a rămas sacoul pe care l-a aruncat pe drum spre pat. Soția a privit la ceas. Era aproape 9 seara. A ridicat sacoul de pe podea, voia să-l pună pe umeraș, dar mâna ei a găsit în buzunar ceva tare. Era un ruj, desigur, de femeie, de culoare roșie aprinsă. Și de unde a apărut aici? Cum a ajuns în sacoul lui Dima? Maria a decis să afle asta dimineața, când soțul se va trezi. Dima a deschis ochii, iar primul lucru pe care l-a văzut a fost un tub îngust, pe care străluceau litere aurii. A închis ochii și i-a deschis din nou, dar tubul alungit nu dispăruse nicăieri. Poate-mi explici de unde este asta? A întrebat Maria, punând o întrebare concretă. Am găsit asta în buzunarul sacoului tău, i-a sugerat ea. Ah, asta. Soțul a făcut că se pregătea să răspundă, dar nu a găsit ce să spună. Vei avea nevoie de mult timp să-ți aduni gândurile? L-a grăbit soția. Ei bine, așteaptă, draga mea, lasă-mă să mă adun, a răspuns Dima. Nu te-am obligat să bei atât, a răspuns Maria cu răutate și a ieșit din cameră, luând rujul cu ea. Nu știa de ce îl purta în mâini. Evident dorea totuși să aștepte răspunsul soțului. S-a auzit un foșnet, venind din coridor, iar Maria era în bucătărie. Maria, acest obiect de femeie a ajuns la mine complet întâmplător, a spus Dima, stătea înfășurat în pătură. Nu mai inventa prostii, a spus soția, aruncându-i o privire rece. Ascultă, dar asta este purul adevăr. Nu știu cum a ajuns în buzunarul meu. Ieri, cu Kiril, am decis să mergem la restaurant pentru a lua cina. Să stai 4 ore la negocieri este o treabă, știi tu, nu tocmai ușoară. Am stat, am luat cina, ei bine, am băut puțin. Dima a ridicat din numeri. Acum arăta ca un băiat, mai degrabă, nu un bărbat care și-a luat complet responsabilitatea pentru acțiunile sale. Iubirea mea, dar tu știi că te iubesc doar pe tine,
A continuat Dima, știa că Maria îi place când vorbește despre cât de mult o iubește, despre cum își vede viața fericită în viitor. Nu trebuie să-ți irosești energia pe astfel de gânduri, ele nu sunt necesare și nu îți stau deloc bine, a spus Dima. S-a apropiat de Maria și a început să o sărute. Mai întâi pe umeri, apoi pe clavicule, apoi pe gât. Și Maria a început să se topească, din ce în ce mai mult. Și iată că supărarea pe soț aproape că a dispărut. Chiar nu putea să se supere pe el mult timp. Era prea frumos. Probabil, prietena lui Kiril a confundat buzunarele și a pus rujul în sacoul greșit. În cele din urmă, Dima a găsit o scuză demnă. Iar Maria nu mai conta ce s-a întâmplat. Când în fața ei stătea un bărbat ca Dima, el a îmbrățișat-o, a ridicat-o în brațe, a dus-o în pat, pentru a-și îndrepta vina. În fața feței Mariei a apărut un ochi. Era mare, căprui și, evident, aparținea unei femei. Era conturat cu un creion negru gros, iar genele erau bine rimelate. Pe aici, pe colo erau lipite bulgări. Ochiul o privea pe Maria cu o intensitate care provoca o frică tot mai mare. Maria nu voia să-l vadă, încerca să se întoarcă, dar nu putea. Apoi a văzut un fir de păr alb care atârna neglijent pe partea dreaptă a acestei necunoscute bătrâne. Apoi fața a început să se îndepărteze, iar Maria a văzut buzele largi care au început să se întindă într-un zâmbet, iar apoi s-au deschis complet, dezvăluind dinții mari cu o nuanță galbenă a smalțului. Maria se uita la bătrână, care râdea cu gura până la urechi, închizând ochii. Râsul ei era atât de înfiorător, atât de strident, încât Maria s-a trezit și încă mai continua să-l audă. S-a atins de frunte, pe care i-a apărut sudoare. Maria s-a ridicat, sprijinindu-se pe cot și s-a uitat în jur. Nu era nimeni. Doar razele soarelui de apus iluminau cearșaful, perna și plapuma, pe care Dima a stat recent. Dima! L-a chemat soția. Dima, ești acasă? L-a întrebat. În interiorul ei creștea o frică necunoscută. Maria s-a ridicat din pat și s-a îndreptat spre bucătărie. Soțul era acolo, pregătind cina. Stând la aragaz în pielea goală, acoperit cu un șorț, prăjea chiftele. Oh, în sfârșit te-ai trezit, a spus el, observând-o. Așează-te la masă, probabil ți-e foame, draga mea. Vorbea cu o voce ridicată. Maria s-a apropiat de soț și l-a îmbrățișat. Te iubesc atât de mult, a spus ea. Așează-te repede la masă, până este încă cald, a răspuns el, punând chiftelele rumenite pe farfurii. Lângă erau câteva linguri de piure și legume proaspete. Maria s-a umplut de zâmbet, a scos din frigider o cola, iar în paharele transparente au început să fiarbă bulele. Ești complet diferit astăzi, atât de gri, Juliu, a observat Maria. Fiind aproape de soț, a uitat complet de visul ei, care a venit atât de brusc în conștiința ei. Maria și-a amintit de el pentru o clipă, dar apoi a decis să nu se mai gândească la asta, căci nu era de niciun folos. După o săptămână, Dima a anunțat că va pleca într-o călătorie de afaceri timp de 4 zile. Timp de 4 zile? Ai înnebunit! A exclamat Maria, care nu voia să-l lase să plece. Ei bine, ce să fac, draga mea? Muncă! A răspuns el, pregătindu-se lângă oglindă. Toate weekendurile fără tine, a spus Maria. Nimic, este temporar. A luat cravata și a început să o lege. Rapid, terminând cu ea, a pus sacoul pe el. Vom fi în contact, Maria, a spus el și a sărutat-o pe obraz. Bine, a reușit să răspundă soția. Vom fi în contact, Maria, a repetat ea. Voia să-i spună să o numească altfel. Dar nu avea ce face. Soțul plecase deja, iar Maria a rămas singură. Nu, cu soțul ei era clar că ceva nu era în regulă. Pentru a se distrage de la gânduri, a decis să se plimbe puțin. Vremea era favorabilă, nu era nici cald, nici frig, iar vântul nu deranja cu rafalele sale nesfârșite și bruște. În jur era o liniște ciudată, de parcă cineva a oprit sunetul în întreaga lume. Maria mergea prin parc, alea largă îi permitea să meargă așa cum dorea picioarelor, relaxată și liberă. Maria mergea, fără să observe trecătorii, pentru că nu erau, iar acest lucru îi ridica și mai mult starea de spirit, de parcă ea era singura care se afla în această atmosferă. Mergea încet, bucurându-se de plimbare, și într-un moment, din colțul ochiului, a observat o persoană care, aplecată,
se răscolea în coșul de gunoi. Pentru oraș, era un lucru obișnuit, nimic surprinzător. Maria, fără să observe, a început să treacă pe lângă. Bătrânica s-a plecat. Deodată, a auzit din spate. Maria s-a oprit și s-a întors. La ea, ruptă de coș, înclinat pe marginea acestuia, se uita o bătrână. Fața ei nu era primitoare, la fel cum nu era nici simpatică. O adâncitură de riduri îi traversa fața, iar nasul era atât de mare, încât părea că era deprisos pe fața ei. Deasupra buzei superioare se afla o mare negreală de culoare maro-roșie cu un punct negru în mijloc. Era atât de oribilă, încât Maria a simțit o ușoară repulsie. Capul acestei bătrâne era înfășurat într-un batic, care era uzat, iar din el ieșeau fire de păr alb. Acestea cădeau în șuvițe lungi pe umeri și pe spatele ei cocoșat. Bătrânica purta un sacou de piele de culoare neagră. Bătrâna a scos un batic și și-a șters ochii, care erau umezi, fie din cauza soarelui, fie din cauza aerului uscat. Ei bine, ce te uiți, drăguță? A întrebat ea din nou, băgând baticul în sac. Da, era un sac obișnuit, legat cu un șnur obișnuit. Maria a decis să nu răspundă nimic și să-și continue drumul, dar femeia i-a prins mâna. Nu vrei să mă întrebi nimic? A spus ea și a zâmbit, arătându-i 2 dinți lipsă pe lateral. Nu am nimic de discutat cu tine, a răspuns Maria, privindu-i degetele osoase, pe care străluceau 3 pietre prețioase. Și cu soțul ei a vorbit de mult timp. Deodată, a spus ea și a râs. Și ce-ți pasă ție? Crezi că voi discuta problemele mele familiale cu o cerșetoare de pe stradă? A spus Maria, complet nedumerită. Bătrânica a râs din nou, iar ochii ei căprui s-au transformat în fante înguste. Ei bine, mie nu-mi pasă, nu eu sunt cea care își înșală soțul, a chicotit ea. Maria și-a retras mâna și, fără să spună un cuvânt, a mers pe drumul ei, continuând să se uite la bătrână. Grădinile sunt diamante. Casa 48. A strigat bătrânica după ea. Maria s-a întors încă o dată, dar nu s-a oprit. Întregul ei corp a fost străbătut de fiori și părea că a fost cuprins de o frică profundă. Ce bătrână oribilă și dezgustătoare! Ce aspect respingător și înfricoșător avea, iar inelele de pe mâna dreaptă, și de unde le-a luat. Cu aceste gânduri, Maria, tremurând, a mers mai departe. Nu mai avea chef să se plimbe și a decis să se întoarcă acasă cât mai repede. Era aproape de casă când a văzut pe asfalt umbre gri care deveneau din ce în ce mai dense. Fata a ridicat ochii în sus, nori gri, iar în unele locuri chiar negri, atârnau atât de jos, încât părea că o vor învălui pe Maria, o vor înghiți în abisul lor întunecat. Maria a accelerat pasul și, dintr-o dată, a tresărit. Un tunet puternic a făcut-o să se cutremure, s-a închis la ochi. Din cer a început să curgă ploaia, iar umbrela nu era la îndemână, iar apa cerească a început să cadă pe spatele Mariei în picături mari. Atunci a accelerat și mai mult pasul și, în sfârșit, a ajuns în intrare. Amintindu-și de soț, fără să aștepte să ajungă în apartament, a sunat la numărul lui. Nimeni nu a răspuns. Sunetele lungi au fost înlocuite de un mesaj vocal. Maria s-a deconectat și a intrat în casă. Ce surpriză! În doar câteva secunde s-a udat complet. Pârâiașele curgeau pe hainele ei direct pe podea, lăsând pe ea picături și bălți umede. Maria a aprins lumina, dar aceasta nu funcționa. A verificat contorul. Ei bine, desigur, a sărit siguranța. Revenind contorul în stare de funcționare, a mers în baie. Dorea să se dezbrace repede de țesătura rece lipită de ea și să se bage sub dușul cald. Fata s-a apropiat de oglindă și a căutat butonul pentru a prinde lumina, iar de îndată ce a făcut asta, becul a strălucit și apoi s-a stins din nou. Să te ferească Dumnezeu, a spus Maria. Iar în următorul moment s-a auzit un alt tunet și un fulger, iar în acest moment în reflexia din oglindă a apărut bătrânica. Ea, cu gura larg deschisă, râdea. Ochii ei străluceau ca niște cărbuni aprinși. Părul ei lung și alb stătea în picioare în jurul feței, de parcă vântul ar fi suflat, făcându-le să fluture. Bătrânica a încetat să râdă, iar buzele ei arcuite s-au închis, iar ochii au căpătat un aspect atât de răutăcios, încât Maria a strigat, iar imaginea bătrânei a dispărut imediat. Ce nebunie! Trebuie să scap repede de aceste gânduri și amintiri, a spus fata.
A aprins lumina principală și totul a revenit la normal. Maria a deschis apa, a scos, în sfârșit, hainele ude și s-a băgat sub jeturile calde, aproape fierbinți de apă. Era atât de înghețată, încât apa îi se părea foarte caldă. După duș, a pregătit ceva de mâncare pentru ea și, cu o cană de ceai fierbinte, a început să mănânce. Ne întoarcem la soț. Interesant, cum se descurcă el? A prins ploaia sau nu? Iar Dima, în acel moment, nu se gândea deloc la ploaie. Acum se bucura de prânz într-un loc uscat și cald, în compania unei fete plăcute și frumoase. Ea și-a aranjat părul, a dat cu spatele o șuviță de păr, colțurile gurii ei s-au ridicat, iar ea a zâmbit, închizând ușor ochii. Te așteptam. Și dorința mea s-a împlinit, a spus ea, ridicând umerii albi. Fata avea un aspect asiatic, cu ochi îngustați, nas drept. Purta o rochie bej, care se potrivea bine cu negrul părului ei și cu tenul deschis al feței. Dima se uita la noua lui prietenă. Era foarte drăguță și atât de neobișnuită. S-au cunoscut nu cu mult timp în urmă, literalmente cu o săptămână în urmă, când el cumpăra bilete de avion. Privirile lor s-au întâlnit și nu a fost întâmplător. Asta pentru că Angela, așa o chema, venise în acest oraș pentru a locui permanent. Cu ea avea o valiză, care era atât de grea, încât nu voia să stea vertical pentru a putea fi trasă pe roți. Angela se chinuia cu ea, iar aceasta era mult mai grea decât puterea ei, și atunci a început să caute cu privirea pe cineva care ar putea să o ajute. Dima a observat imediat o astfel de persoană simpatică și s-a grăbit să o ajute. A ridicat fără efort valiza pe roți, iar apoi a întrebat-o unde trebuie să meargă. Angela nu s-a pierdut și a spus adresa. Dima a încărcat valiza în mașina lui și i-a spus noii sale cunoștințe să se așeze. Fata i-a spus adresa. Acolo au ajuns împreună. Valiza a fost livrată, de fapt, la fel ca și stăpâna ei. Ești atât de amabil, mulțumesc, a spus Angela, iar apoi s-a grăbit să-l convingă să bea o ceașcă de cafea cu ea. Dima nu a fost împotrivă, mai ales că avea încă o oră și jumătate până la întâlnirea de afaceri. Angela a preparat o băutură aromată și l-a așezat pe Dima pe canapea în living. Acest apartament era închiriat. Studiul era destul de confortabil, deși mic. Îți este cald, probabil. Dă-ți jos sacoul, a spus ea, apropiindu-se de oaspete prea aproape. A pus palmele pe umerii lui, făcându-le pe Dima să se încordeze puțin. Nu-ți face gris, voi da jos doar sacoul, a spus ea, iar bărbatul s-a lăsat. O undă de căldură, care se transforma în arsură, a trecut prin corpul lui. A slăbit cravata, iar Angela a luat sacoul lui și l-a adus la fața ei. A inalat aroma lui și a ridicat ochii spre Dima, acesta stătea tăcut, complet nedumerit. Ce intenționează să facă? De vreme ce se cunosc doar de 20 de minute. Se pare că Angela a gândit același lucru și, lăsând sacoul deoparte, a făcut un pas spre oaspete. Dima și-a îndepărtat instinctiv mâinile în lateral, eliberând loc pe genunchi. Nici el nu a înțeles de ce a făcut asta, dar amândoi chiar citeau gândurile unul altuia. Ești obosit? A întrebat ea și, ridicându-și fusta lungă mai sus, s-a așezat pe genunchii lui. Dima a întins mâinile, neștiind cum să se comporte mai departe. Nu era obișnuit ca o fată să manifeste o astfel de inițiativă activă, dar era chiar interesant. A început să-i fie cu adevărat curioasă cât de departe poate merge. Angela i-a arătat imediat viitorul. Îmbrățișându-le cu mâinile, s-a lipit de buzele lui, iar o fulgerare a străbătut corpul lui Dima. El nu s-a opus acestei fete îndrăznețe, dar nici nu a respins-o. Când ea a încercat primul sărut, s-a retras puțin, iar apoi, uitându-se în ochii lui, a început să-i desfacă cravata și să desfășoare nasturii, unul câte unul, unul câte unul. Dima a tăcut, neavând curajul să o oprească. Ce faci?" a întrebat el, în cele din urmă, zâmbind. Nu credea în ochii lui, nu credea în corpul său, care simțea perfect mâinile ei pe umerii și pieptul său. Ea s-a întins din nou și s-a lipit de buzele lui. A fost ceva incredibil, ceva ieșit din comun și atât de palpitant și emoționant. Dima nu putea și, sincer să fiu, nu voia să o oprească. Lent și cu grijă, mâinile lui au coborât pe coapsele ei, strângându-le din ce în ce mai tare. Pasiunea i-a cuprins pe amândoi, făcându-i să-și deconecteze rațiunea și mintea. S-au prăbușit pe pat, unde și-au permis să uite de tot ce îi înconjura.
Dar acum poți pleca, a spus ea cu o voce bâlândă, când Dima stătea deja îmbrăcat lângă ușă. După 10 minute de întâlnire, el era evident întârziat, dar după ceea ce tocmai se întâmplase, nu-i mai păsa atât de mult că va întârzia, iar oamenii vor trebui să-l aștepte. Da, apropo, poate îmi dai numărul tău de telefon? Își aminti Dima, Angela zâmzi, ca și cum continua jocul, sau poate că a fost întotdeauna așa. Dima nu reușise încă să înțeleagă asta, iar ea, fără milă, îi luă telefonul și își salvă contactul în el. Așa că s-au despărțit, iar Dima a plecat la muncă. Întreaga seară s-a gândit la ea. O singură dată, ea a capturat toate gândurile lui. Desigur, a sunat-o. Și s-au întâlnit din nou, și apoi din nou. Cu ea, Dima se simțea diferit. Nici o responsabilitate și nici o gândire despre viitor, doar odihnă și plăcere. Angela era foarte frumoasă și întotdeauna veselă, iar asta îi plăcea lui Dima și acum, fiind în călătorie de serviciu, era din nou cu ea. Au luat prânzul într-un restaurant bun, știind unde să meargă după aceea. Așa s-a întâmplat. Și servetele de culoare burgundă cu un model brodat cu fir de aur au rămas pe masă, însoțind îndrăgostiții care se îndreptau spre ieșire. Abia aștept să rămânem singuri, îi șopti el Angelei la ureche. Mâna lui alunecă pe talia ei subțire, iar fata îl răsplăti cu o privire jucăușă. După 4 zile, așa cum spusese Dima, s-a întors acasă. În ciuda oboselii, era într-o stare bună, iar Maria nu putea să nu observe asta. Văd că ai avut o călătorie reușită, spuse soția, observând cum soțul, mulțumit, s-a lăsat pe canapea, s-a relaxat și s-a întins ca o pisică sătulă. Maria se ridică din fotoliu și se îndreptă spre el, ca o șarpe flexibil, se așeză pe burtă și începu să-l sărute pe bărbie și pe gât. Îi dorea atenția soțului, afecțiunea și căldura lui, dar Dima părea puțin distant, deși relaxat. Poate că am putea ieși undeva în weekend? Propuse ea. Da, putem să ieșim cândva. O să mă uit ce am în program, răspunse Dima, își puse palmele pe spatele soției. Ea simțea căldura mâinilor lui. Era fericită să fie lângă el. În ultima vreme, asta devenise o raritate. Odată, întorcându-se de la muncă, Dima flutură vesel o mână în care străluceau 2 bilete. Wow! Ce este asta? Întrebă soția cu interes în ochi. Ghicește! Uită-te mai atent, spuse Dima, observând reacția soției. Mergem la sanatoriu, la acela la care voiam să merg de mult cu tine. Exclamă ea și se aruncă în brațele lui. Exact, draga mea, mergem la Perla. Răspunse Dima, privirea lui căzu pe masă, unde se afla o vază cu struguri verzi și suculenți. Își băgă mâna și-și aruncă câteva boabe în gură. Se îndepărtă la fereastră, scoase telefonul. În timp ce Maria examina cu atenție biletele, soțul deschise un mesaj. Era de la Angela. Iubitule, îți mulțumesc pentru această surpriză plăcută. Voi fi fericită să petrec acest timp cu tine. Dima, îți mulțumesc. E atât de grozav că vom merge împreună. De cât timp nu am mai ieșit nicăieri împreună? Spuse Maria. Îl îmbrățișă din nou pe Dima. Te iubesc atât de mult. Și acum și mai mult, murmura soția fericită. Nu e nevoie de mulțumiri, răspunse Dima, ascunzând telefonul în buzunar. În seara de joi, Maria începu pregătirile. Alegea rochii, ținute pe care le va lua cu ea la sanatoriu. Perla era considerat unul dintre cele mai bune sanatorii din oraș. Și iată că toate valizele erau pregătite, iar vineri dimineața, cuplul a plecat spre destinația planificată cu mașina. Pe drum, Dima se distrăgea frecvent cu telefonul, citind mesaje și trimițând răspunsuri scurte. Maria îl întrebă cine îl deranjează tot timpul. Dar soțul răspunse că nu poate scăpa de muncă. Maria își îndreptă privirea spre drum, deschise fereastra. Vântul cald îi mângâia fața, fata privea copacii, bradul frumos și bine îngrijit, care fusese plantat cu grijă de cineva. Cu cât se apropiau mai mult de sanatoriu, cu atât starea de spirit a Mariei creștea. În cele din urmă, mașina se opri, iar Dima scoase cheia de contact. Aici vor putea să se odihnească de agitația orașului, să-și îmbunătățească sănătatea. Și pentru asta au ales un loc de vacanță confortabil într-un peisaj pitoresc, înconjurat de păduri și munți. În fața lor se afla o clădire albă uriașă cu o peluză splendidă și flori. Nu au avut parte de probleme.
O femeie drăguță, administrator, le-a completat rapid documentele și le-a dorit o vacanță plăcută. Familia se îndreptă spre stânga pe coridor. S-au cazat în cameră. Aceasta s-a dovedit a fi spațioasă și luminoasă, cu un balcon de unde se deschidea o priveliște minunată asupra lacului. Iar după ei, la biroul administratorului, se apropie o fată cu părul negru, care purta pe cap un fular de mătase bej. De asemenea, i-a întinse administratorului pașaportul și, după ce toate documentele au fost completate, îi mulțun. Ce coincidență! Era Angela. Oare Dima, riscând reputația de soț bun, a decis să aducă într-un singur loc atât soția, cât și amanta? Sau era atât de sigur pe sine încât nu se îndoia că nu se va întâmpla nimic grav aici? În ziua cazării în sanatoriu au început diferite proceduri interesante, care erau capabile să îndepărteze orice tensiune și rigiditate. Maria se îndreptă imediat spre un masaj în cabinetul SPA. Dima îi dorise o vacanță plăcută, iar el, așteptând să închidă soția ușa după ea, sună numărul de telefon al amantei. Oh, Dima, în sfârșit! Exclamă ea, care deja îi ducea dorul. Putem să ne întâlnim? Întrebă ea imediat. Da, cred că da, răspunse el. Angela îi dădu numărul ei, în care se cazase. Dima închise telefonul și, luându-și sacoul, se îndreptă spre ea. Întâlnirea lor începu cu îmbrățișări și săruturi pasionale. Amândoi se simțiseră deja dor de celălalt. Angela nu lăsă pe Dima să plece până când nu căzură amândoi pe pat. Numai să nu spui ceva aici despre soția ta, spuse fata, puțin distrată de săruturi. Dar nu puteam să o las din nou acasă. Oricum, am început să ridic multe suspiciuni, explică Dima. Și ce? Acum va merge după noi ca un câine? Întrebă ea. Niciun câine nu va merge după noi, răspunse Dima. Acum este la proceduri și mâine va pleca din nou undeva, iar noi vom fi împreună în acest timp. Hașme! Nu am gândit prost. Dima se apropie de gâtul ei, își mută mâna de pe gulerul cămășii ei roșii, dorind să fie și mai aproape de pielea ei delicată. E greu de spus. Acum va trebui să fim atenți și să ne păzim ochii, răspunse Angela, eliberându-se din îmbrățișările lui. Se apropie de fereastră și își îndreptă privirea în depărtare. Cât va dura asta? Întrebă ea brusc. Dima se aștepta ca, mai devreme sau mai târziu, să fie întrebat despre asta, dar totuși spera că nu se va întâmpla atât de curând. De ce întrebi? Întrebă Dima, se temea puțin că legătura lor cu Angela s-ar putea întrerupe brusc. Cred că este o întrebare destul de normală. E puțin rece, răspunse ea. Crezi că eu sunt fata care va accepta să fie pe locul 2? Se întoarse spre el. Dima își plimbă privirea pe sânii și gâtul ei, temându-se să o privească în ochi. Se simțea foarte vulnerabil. Nu dorea să facă o alegere în favoarea cuiva, nici măcar nu se gândise la asta. În gândurile lui erau toți trei. Erau fericiți. Dima trăia cu Maria, se întâlnea cu Angela. Femeile îl iubesc și toți sunt mulțumiți. Angela, draga mea, nu m-am gândit la așa ceva. Știu foarte bine că meriți mai bine și mult mai mult, spunea Dima, încercând să fie convingător. Vedea determinarea serioasă a Angelei, cu care nu mai fusese familiarizat până acum. Atunci de ce sunt încă aici, pe locul 2? Întrebă ea din nou. Se uita la Dima cu o privire rece și aștepta un răspuns. Ascultă-mă, draga mea, începu el, apropiindu-se de ea. Am acum niște dificultăți la muncă. De îndată ce mă voi ocupa de afaceri, voi rezolva imediat această problemă. E în regulă? Și eu înțeleg că nu este bine și că trebuie să facem ceva în legătură cu asta. Dar tu trebuie să mă înțelegi. Nu pot să-i spun așa, dintr-o dată, soției că ne despărțim. Nu vreau să o rănesc, spunea Dima. De ce? De ce? Întrebă el din nou. De ce îți pasă de ceea ce va simți ea? Întrebă ea. Ei bine, este normal. Până la urmă este soția mea. Am ales-o cândva, răspunse Dima. Și acum mai ales pe mine. Se apropie ea de el și îi mângâie obrazul. De ce pui astfel de întrebări capcană? Te-ai abținut. Dima se simțea obosit de întrebările Angelei. Nu fusese niciodată așa. În trecut, era drăguță și întotdeauna era de acord cu el. Vreau doar să înțeleg ce mă așteaptă în viitor, spuse ea, reducând intensitatea. Fata îi ceru lui Dima să încheie fermoarul fustei.
El îi îndeplini cererea, iar apoi, întorcându-se la el, o împinse din nou pe pat, începând să o gâdile pe Angela, dorind să o facă să uite de conversația avută. Ea râdea, încercând să scape. Apoi, Dima, mulțumit că reușise să relaxeze atmosfera, întinse mâna spre telefon și comandă mâncare în cameră. Meme, ce minunat!" spuse Angela, inalând aroma plăcută a plăcintei proaspăt coapte cu pui și brânză. Totul pentru tine, dragostea mea," spuse Dima. Angela doar făcu un gest că zâmbește și uită de tot. De fapt, nu era așa. Făcând primul pas, ea hotăr să nu se grăbească, să aștepte puțin înainte de a acționa din nou. Când Dima vorbea despre problemele de la muncă care necesitau atenția lui, nu mințea deloc. Și Angela știa foarte bine asta, deoarece ea era cauza directă a acestor probleme. Angela știa bine că Dima era proprietarul unei companii, deși nu foarte mari, dar stabilă și profitabilă. Firma lui, Dima, se ocupa cu furnizarea de gaz celor care aveau nevoie. Pe scurt, el se ocupa cu asigurarea de gaz pentru alte companii. Era o afacere profitabilă, oamenii îi aduceau bani doar pentru a obține această resursă. Mulți ar fi vrut să dețină o astfel de afacere, dar de ce să o construiască din nou, când pot pur și simplu să o ia din mâinile altora? Desigur, ideea de a obține această afacere nu îi aparținea Angelei. În spatele ei era o altă persoană care era foarte interesată de această problemă. Angela era doar o piesă de șah care își îndeplinea foarte bine sarcina, și anume, atrăgea o mare parte din atenția lui Dima asupra ei. Și, după cum ați putut ghici, întâlnirea Angelei cu Dima nu a fost atât de întâmplătoare. Dar cum putea ea să știe despre planurile lui? Cum a aflat ziua și locul pentru o întâlnire reușită cu el? Totul era mult mai simplu decât pare. Dima nu s-a distins niciodată prin fidelitate. Îi plăcea atenția femeilor și profita cu ușurință de orice ocazie. Maria știa foarte bine slăbiciunile soțului în această privință, dar se consola cu speranța că se va răzgândi după nuntă, așa că se grăbea să-l căsătorească. Se gândea că, dacă va apărea un copil, el se va așeza la casa lui și totul va fi bine. Dar nu. Dima nu și-a abandonat obiceiurile nici după nuntă. Maria l-a prins deja înșelând-o, dar era atât de atașată de el. Chiar și conștientizarea faptului că nu era singura lui, nu putea să-i schimbe sentimentele. Era atât de legată de acest om, încât era dispusă să închidă ochii la tot. Dar, într-o zi, când soțul vorbea din nou cu cineva la telefon, ieșind pe balcon, simți o dorință imediată de a opri totul și de a pune capăt. Dar nu intenționa să-i pună ultimatumuri, știind că este inutil. Să plece, trântind ușa, nu era o opțiune care să-i placă, așa că începu să gândească. Totuși, ideea venise de la sine și complet neașteptat. Într-o zi, o sună prietena ei din școală, Angela. Era mai tânără decât ea cu 3 ani, întotdeauna slabă, ca un schelet. De fiecare dată când se întâlnea cu ea, voia să o hrănească, cât mai mult, ca să nu-i mai iasă coastele în evidență și ca mâinile ei să nu mai fie atât de oase. Dar, de fapt, Angela, la 15 ani, era o adolescentă foarte frumoasă, iar Maria o invidia puțin. Dar Angela, în acești ani atât de tineri, a avut parte de multe surprize neplăcute. Mai întâi, mama ei a murit, apoi tatăl ei a fost luat în serviciu. Acolo a murit în timpul unei misiuni. Angela a fost trimisă la bunica ei. La acel moment, avea 10 ani. Maria a păstrat mereu legătura cu ea și vara mergea la țară să o viziteze. Își amintește și acum de plăcintele cu varză pe care le cocea bunica ei. Faia era o femeie bună. O iubea foarte mult pe Angela și o lăuda mereu, spunându-i că este frumoasă. Soarele strălucitor, leagănele, plăcintele cu varză vor rămâne mereu în memoria Mariei. Dar apoi drumurile lor s-au despărțit. Maria trebuia să învețe, iar învățătura s-a dovedit a fi dificilă, cel puțin pentru Maria. Dragostea i-a învârtit capul, iar din cauza nevoii de a nu-și face temele, s-au acumulat restanțe. Așa că vara nu a putut merge la țară să-și viziteze prietena, ci doar acasă pentru câteva săptămâni și apoi înapoi la școală. Și într-o zi, complet întâmplător, s-a întâlnit cu ea pe stradă. Se pare că Angela venise să învețe. Maria nu a recunoscut-o imediat pe această frumoasă prietenă din școală. Crescuse, se schimbase, deși rămăsese la fel de slabă, dar această slăbiciune îi dădea un farmec și o atracție aparte. Angela! Exclamă Maria, pronunțându-i numele. Maria!
Îi răspunse ea, încă neajungând la ea. Când între ele mai rămăsese doar un pas, s-au îmbrățișat. Angela mea, repetă Maria, strângând-o din nou la piept pe vechea prietenă. Ei bine, ce mai faci? Ce mai e nou? Cum ai ajuns aici? O bombarda ea cu întrebări. Ei bine, am venit să învăț. Nu știai? Bunica mea mi-a cumpărat un apartament, așa că locuiesc în el. De fapt, este mic, un studio cu o cameră, dar sunt totuși fericită și extrem de recunoscătoare bunicii mele, spunea ea, iar fața ei strălucea de zâmbet. Ascultă, nu pot să te las așa, nu ne-am văzut de mult, hai să mergem măcar la o cafea, propuse Maria. De ce să mergem la cafea? Hai la mine acasă, să vezi cum trăiesc. Putem vorbi liniștite despre tot. Bine, bine, cum să nu? Întrebă Angela. Maria era de acord cu această propunere. Apartamentul Angelei se dovedea a fi foarte mic, nu mai mult de 25 de metri, dar, în ciuda acestui fapt, era foarte confortabil și luminos. Angela pregăti ceai și scoase din dulap plăcinte proaspete. Ce coincidență, tocmai cele pe care le iubești, spuse ea, punând bolul pe masă. Zâmbind din nou, obrazii ei se rotuneiră. Ei bine, spune-mi, ce mai faci? Se pregăti Maria să asculte. Și Angela îi povesti că bunica ei a murit acum un an. Angela a continuat să locuiască la țară, iar apoi a depus documentele la Colegiul Agricol. Acolo este atât de interesant. Acum studiem influența ingineriei genetice pe exemplul trandafirilor de cameră. Hai, îți voi arăta ceva, spuse ea și, luând-o pe Maria de mână, o duse pe balcon. Deschise ușa, iar cele două fete se aflară într-un loc luminos și foarte cald, unde erau plante de trandafiri în ghivece. Nu erau doar frumoase, erau incredibile. Maria nu mai întâlnise o asemenea diversitate de culori, nuanțe și reflexii. Toate acestea sunt datorită genelor, spuse Angela, privind creațiile din ghivece ca și cum le-ar fi văzut pentru prima dată. Asta le faceți voi acolo? Întrebă Maria, nevenindu-și în fire. În laborator. M-am angajat după anul 2, răspunse Angela vesel. În razele soarelui, părea și mai frumoasă. Hai, că altfel se răcește ceaiul, spuse fata vesel. Maria își aruncă o ultimă privire asupra capodoperelor ingineriei genetice, apoi o urmări pe gazda apartamentului. Ei bine, dar tu? Te-ai căsătorit, probabil? Întrebă ea cu o ușoară zâmbet. O vreme, ele două comunicaseră frecvent și se sunaseră, dar apoi Angela dispăruse. Încercase să ia legătura cu ea, dar Maria nu răspundea la telefon și nu răspundea niciodată la mesaje. Asta pentru că Maria, din neatenție, își pierduse telefonul împreună cu toate contactele. Și se pare că, dacă ești menit să menții legătura cu cineva, așa va fi. Știi, m-am căsătorit, răspunse Maria, dar în cuvintele ei nu era bucurie. Ce tristețe în vocea ta! Nu înțelese Angela. Îți amintești de Dima, despre care ți-am povestit când am plecat din orașul natal? Întrebă ea pe prietenă. Da, îmi amintesc, răspunse Angela. Ei bine, pentru el m-am căsătorit, explică ea. Ce bucurie! Îmi amintesc cum vorbeai mereu despre el, cu atât de mult entuziasm, spuse Angela. Luă din nou plăcinta și mușcă dintr-un colț. Ce proaspăt! Observă ea. Ascultă, Maria, e atât de grozav. Te făcea să te simți bine, îmi amintesc, spunea ea, bucurându-se de ceaiul aromat. Da, așa a fost, și acum este la fel, răspunse Maria sec, dar Dima nu mă consideră singura lui. Întotdeauna va avea vreo fetiță drăguță în rezervă, spuse Maria. Angela se încruntă și-și strâmbă buzele. Ce spui? E o prostie totală, exclamă ea, umplându-se de uimire. Este purul adevăr și nu pot face nimic în legătură cu asta. Știi, când Dima este acasă cu mine, este atât de drăguț, atât de dulce, nu pot să mă supăr pe el. Îl iubesc nespus, spuse Maria, privind gânditoare în fața ei. Da, știu asta. Dar unde este mândria ta? Ești o fată cu o stimă de sine sănătoasă. De ce? De ce îi permiți să se comporte așa cu tine? Întrebă Angela. O cunoștea pe Maria ca pe o fată încrezătoare în sine, în mintea și frumusețea ei.
Atunci de ce naiba își coboară standardele pentru Dima? Nu știu. Am pierdut complet capul din cauza lui. Dar în ultima vreme, mi s-a făcut groază de tot asta. Sunt gata să-l fac să înțeleagă, doar ca să înceteze să se uite la alte femei. Vorbi Maria cu un ton puțin ridicat. Angela le adăugă ceai ambelor, apoi se așeză încet pe scaun. O privea pe prietena ei disperată. Îi era foarte milă de ea. Lent, Maria își ridică privirea spre fată. Angela era într-adevăr foarte frumoasă. Trăsături fine ale feței, pomeți înalți, ochi strălucitori și păr superb și lucios. Ascultă! Hai să-l învățăm o lecție împreună, spuse Maria, deși nu știa încă exact cum, dar o idee îi venise în minte și voia deja să o pună în aplicare. Hai! Se grăbi Angela să fie de acord, fără să înțeleagă pe deplin ce avea în minte prietena. Trebuie să mă ajuți, atunci el va fi într-adevăr în dificultate. În ochii Mariei strălucea o scânteie. Ei bine, ce ai gândit? Angela nu mai avea răbdare să afle. Pe fața Mariei, înțelese că era ceva foarte interesant. Ei bine, spune-mi repede, grăbi ea. Trebuie să te cunoști cu el și să te îndrăgostești de el, spuse Maria. Angela rămase cu gura căscată. Scuză-mă, ce ai spus? Ceru ea să repete. Te vei cunoaște cu el și te vei îndrăgosti de el, iar apoi îi vom lua firma, iar ea va deveni a mea. Dima nu va supraviețui asta. Se va târî spre mine, va implora să-l iau înapoi, să-i dau locul său de drept, dar eu voi fi neclintită. Să rămână pe locul meu și să simtă cum este să pierzi ceea ce iubești atât de mult și la care ești atât de atașat, spunea Maria. Ochii ei se întunecară. Apoi, în fața ei, în locul Angelei, apăru o vrăjitoare bătrână, aceea cu părul alb și o aluniță groaznică deasupra buzei superioare. Maria strigă. Doamne, ce ai pățit? Întrebă Angela, care se speriase la rândul ei. De ce strigi așa? M-ai speriat. Oh, scuză-mă, m-am speriat eu însă mi s-a părut ceva, explică Maria. Ascultă, dar eu nu pot, spuse Angela brusc. Ce nu poți? Întrebă Maria. Nu pot să fac asta. Să mă îndrăgostesc de cineva special pentru a-i frânge inima mai târziu, spuse prietena. Este inuman, adăugă ea. Ei bine, dar el se comportă uman? Întrebă Maria. Se părea că acum era mai hotărâtă ca niciodată. După câteva momente, Maria reuși să o convingă pe Angela să participe la această afacere complicată. După câteva ceși de ceai, se despărțiră, iar deja în săptămâna următoare, Dima se întâlni cu Angela. Desigur, nu a fost întâmplător. Soția știa unde merge soțul ei și îi comunicase prietenei. Aceasta sosise la fața locului și își făcuse treaba. Să-l îndrăgostească pe Dima s-a dovedit a fi simplu. Era într-adevăr foarte atras de fete frumoase și drăguțe. Au început să se întâlnească, iar acum ea se află împreună cu el în sanatoriu, unde venise cu soția sa. Da, Dima și Angela se răsfățau, se îmbrățișau și se sărutau, în timp ce Maria primea proceduri de masaj. Și totul mergea exact așa cum plănuise Maria. Angela reușise să afle multe despre afacerile iubitului ei. Tot ce a transmis ea Mariei, iar aceasta, la rândul ei, a informat un avocat experimentat și de încredere, care pregătea documentele pentru transferul afacerii în mâinile ei. Părea că totul merge bine, totul decurge conform planului. Doar că Angela a observat că a început să se îndrăgostească cu adevărat de Dima la început, ea credea că sunt doar emoții și entuziasm, care cu siguranță se vor transforma în banalitate și rutină. Dar cu cât se întâlneau mai mult, cu cât comunicau și își împărtășeau gândurile și problemele, cu atât mai mult Angela înțelegea că se îndrăgostește de el cu adevărat. Și acum, când planurile ei cu Maria erau aproape finalizate, a realizat brusc că nu vrea să se despartă de el. S-a îndrăgostit de el cu adevărat, dar Dima, se pare, nu se gândea deloc la viitorul lor împreună. Era mulțumit de tot, iar în cele din urmă Angela s-a trezit în aceeași capcană ca și Maria. Trebuia să facă ceva, să găsească o cale de ieșire din această situație. Dar cum? Inima și sufletul ei erau strâns legate de el, iar recent Angela s-a simțit rău. Toată ziua a stat în pat, iar Dima a fost tot timpul cu Maria, neputând să se apropie de ea. Astăzi, împreună cu soția, au ieșit la o plimbare pe malul apei. În jur se simțea o atmosferă de liniște și calm, domnea tăcerea,
doar din când în când se auzea cântul păsărilor și foșnetul frunzelor. Aproape toată ziua au petrecut-o plimbându-se. După plimbare, s-au întors pe teritoriul sanatoriului, bucurându-se de aerul proaspăt și frumusețea naturii. Au vizitat o sursă locală de apă minerală, au gustat-o și au fost mulțumiți. Seara, îi aștepta o cină romantică la restaurant, unde au servit preparate din bucătăria locală. Și în toată această zi, Dima nu și-a amintit niciodată de Angela. Ce ciudat! Dar astăzi era prea absorbit de soția sa. Și, poate, asta se datora faptului că Dima înțelegea că Angela va deveni mai exigentă cu el, iar acest lucru nu era deloc dorit. A doua zi au început procedurile de tratament. Dima s-a înscris la masaj și fizioterapie, iar Maria a ales din nou proceduri SPA, dar înainte a decis să participe la o lecție de yoga. Și în timp ce soția era ocupată, Dima a reușit în sfârșit să se întâlnească cu amanta sa. Întâlnirea lor a avut loc într-un colț confortabil și modest al parcului, departe de ochii curioșilor. Dima era puțin emoționat. Așteptarea întâlnirii îi făcea palmele să transpire. Știa că relația lor era întotdeauna plină de pasiune și mister, dar totul s-ar putea schimba într-un moment. Când a ajuns la locul stabilit, inima lui a început să bată mai repede. Angela l-aștepta deja, stând pe o bancă sub un copac mare. Arăta minunat. O rochie ușoară se unduia pe figura ei, iar părul îi flutura delicat în vânt. Văzându-le pe Dima, a zâmbit, iar toate grijile lui au dispărut imediat. Totuși, fața Angelei lăsa de dorit. Cercurile întunecate de sub ochi spuneau că ceva nu era în regulă cu ea. Iubitorii și-au schimbat priviri tandre, așezându-se unul lângă celălalt. În jur domnea liniștea, doar din când în când se auzea cântul unei păsări și foșnetul frunzelor. Dima simțea cum tensiunea dispare, iar în locul ei apărea un sentiment de apropiere. Angela a început să-i vorbească lui Dima despre cât de mult îi lipsește. Dima a încercat să o convingă că așa va fi mereu, trebuie doar să aștepte. Angela a privit în jos, apoi a propus să se plimbe pe malul lacului. Merseseră mână în mână, bucurându-se de fiecare moment petrecut împreună. Apa reflecta razele soarelui, creând o atmosferă magică. Dima simțea că acel moment le aparține doar lor. Pe mal s-a oprit, iar Angela l-a îmbrățișat. A fost momentul în care lumea din jurul lor a încetat să existe. Dima a sărutat-o, iar acel sărut era plin de pasiune și tandrețe. Înțelegeau că relația lor era un risc, dar în acele momente uitau de toate dificultățile. Într-un moment, Angela, cu o voce tremurândă, i-a spus lui Dima că este însărcinată. Când a rostit aceste cuvinte, Dima a simțit cum lumea din jurul lui s-a schimbat. Nu a reușit imediat să conștientizeze că ea a spus însărcinată. A fost nu doar neașteptat, ci și șocant. În mintea lui au început să se învârtească gânduri. Ești sigură? A întrebat el, încercând să-și păstreze calmul. Angela a dat din cap, iar în ochii ei era o combinație de bucurie și frică. Ea a explicat că a făcut un test, iar rezultatul a fost pozitiv. Dima a simțit cum transpirația rece a început să-i apară pe frunte. Înțelegea că aceasta nu era doar o veste, ci un eveniment care le-ar putea schimba viețile pentru totdeauna. Ce vom face? A întrebat el, încercând să-și adune gândurile. Angela a suspinat, a privit în depărtare, ca și cum căuta un răspuns la orizont. A recunoscut că nu știe ce să facă mai departe. De fapt, visa la o familie cu Dima în adâncul sufletului ei, își imagina de mult timp copilul lor și familia lor fericită. Dar toate acestea, desigur, erau mai mult fantezii, deoarece înțelegea că relația lor era plină de riscuri și dificultăți. Dima simțea și el asta, și mai mult, nu era deloc pregătit pentru o astfel de întorsătură a evenimentelor. Trebuie să discutăm serios despre asta, a spus el. Aceasta nu ne afectează doar pe noi doi. Și ce propui? Îți spun din start că voi păstra acest copil, a spus femeia cu fermitate. Dima a discutat despre evoluția situației, de la păstrarea copilului până la gândul că ar putea afecta viața lor. Dima înțelegea că acum viața lui cu soția ar putea fi cu adevărat în pericol. Dar înțelege că un copil va complica totul, a spus el în cele din urmă. Trebuie să fim sinceri unul cu celălalt și cu noi înșine. Nu putem acționa iresponsabil, a spus el. Angela s-a uitat la el cu ochii plini de dor. Nu crezi că ar fi trebuit să te gândești la asta mult mai devreme? A spus ea, abia reținând lacrimile.
Voia să rămână puternică, să nu-și arate slăbiciunea. Era foarte greu. Nu voia deloc ca această veste să distrugă relația lor. Dar acum, când Dima a sugerat ceva teribil, voia să încheie cât mai repede această întâlnire. Da, Dima s-a dovedit a fi mult mai slab decât își imagina. Ștergându-și nasul, a șters lacrimile. Angela stătea la fereastră și se uita la același lac, unde cu puțin timp în urmă vorbea cu el. Dar cum a fost posibil să se îndrăgostească de acest bărbat? Cum a putut să-i se întâmple, având în vedere că s-a străduit atât de mult să nu cedeze și să nu-i deschidă inima? A pus mâna pe burtă. Acum în interiorul ei s-a născut o viață, iar Dima, se pare, nu era deloc încântat de acest lucru. Zilele în sanatoriu au trecut repede și fără să-și dea seama. Era timpul să se pregătească de întoarcere acasă. Dima stătea la fereastra camerei sale din sanatoriu, privind vârfurile munților acoperite de ceața matinală. Timpul petrecut aici l-a făcut să se gândească serios la situația sa viitoare, care devenea din ce în ce mai instabilă. Simțea cum în interiorul lui se luptau sentimente contradictorii. Pe de o parte, soția sa iubitoare, Maria, iar pe de altă parte, Angela, atât de senzuală și vulnerabilă. Din cauza sentimentelor copăleșitoare, pieptul său era strâns și apăsat de o forță inexplicabilă. Între timp, Maria era jos, în cafenea. Era plină de speranțe că relația lor se va putea restabili după ce se vor întoarce din acest loc minunat, mai ales că planul ei era aproape finalizat. În fața ei a apărut o rochie lungă de leopard. Maria a recunoscut-o pe Angela. Era, ca întotdeauna, irezistibilă, iar acea rochie sublinia și mai mult formele ei. Femeia și-a dat o șuviță de păr pe spate și s-a așezat lângă Maria. Salut! Ei, ce mai faci? A întrebat-o Maria. În general, bine, a răspuns Angela. Se uita în ochii prietenei, neștiind cum să-i spună că ea și Dima vor avea un copil. Te îngrijorează ceva? Ești puțin diferită, a observat Maria. Da, Maria, știi, trebuie să-ți spun ceva, a început Angela fără grabă. Ei bine, te ascult, a spus Maria. Știi, au apărut circumstanțe noi, a spus ea. Te ascult, știi că îmi poți avea încredere totală, a spus Maria. Angela se uita în ochii ei buni și deschiși, iar ei era foarte rușine că totul s-a întâmplat așa. Până la urmă, erau cele mai apropiate persoane. Dar ce putea face, dacă viața s-a desfășurat în acest fel? Angela și-a adunat curajul. Trebuie să-ți spun totul, pentru că este foarte important. Acest lucru schimbă multe, se pregătea Angela. Nu reușea să rostească ceea ce trebuia să spună deja. Și cum a deschis gura să spună această veste, Maria a oprit-o și a anunțat că a apărut Dima. Trebuie să pleci. Nu trebuie să ne vadă împreună, a spus Maria. Angela s-a întors. Dima stătea la bar, alegând o băutură. Angela s-a ridicat de pe scaun și, luându-și poșeta, s-a pregătit să se așeze la o altă masă. A făcut un gest de zâmbet către Maria și, cum s-a întors, s-a ciocnit față în față cu Dima, pentru o secundă s-a pierdut, iar Dima s-a uitat la ea. Maria îi privea cu aviditate pe amândoi. În acel moment, experimenta o gamă întreagă de sentimente. Era curioasă cum se va comporta soțul ei în prezența Angelei și, pe de altă parte, o cuprindea gelozia, deoarece Dima se uita la Angela cu totul altfel. Îmi pare rău. Am rezervat această masă, dar s-a ocupat. Mă voi muta, nu vă faceți gris, a spus ea și s-a grăbit să părăsească cafeneaua. Dima voia să-i spună ceva, dar s-a abținut, deoarece soția lui era lângă el. Da, și ea era frumoasă, atrăgătoare și independentă, dar Angela era complet diferită. Ea a adus în viața lui emoții vii și pasiune pe care nu le mai simțise de mult. Ei bine, bagajele sunt pregătite? A întrebat Maria, observând expresia confuză a soțului. Acesta nu a răspuns nimic. Dragul meu, ești bine? În vocea ei se auzea îngrijorare. Da, a răspuns Dima, deși el însuși nu era sigur de asta. A observat cum fața ei a devenit tristă. Dima știa că relația lor nu poate continua așa cum a fost înainte. În cele din urmă, au coborât. Soțul, pentru a-și ascunde cumva ochii de soție, s-a apropiat de ea și a îmbrățișat-o, ascunzându-și cu grijă zbuciumul interior. Ești sigur că ești bine? A întrebat ea din nou. Normal, a răspuns el, deși era departe de adevăr.
În acel moment, Angela a ieșit din cameră și s-a oprit pe scară. Se uita la ei cu tristețe și înțelegere. Doamne, ce au făcut? Femeia și-a amintit conversația cu Dima despre faptul că el trebuie să facă o alegere și să decidă cu cine va rămâne. Sperase că va avea puterea să facă acest lucru. Nu a auzit despre ce vorbeau ei. În cele din urmă, cei doi au luat bagajele și au ieșit din clădire. După o lungă și relaxantă vacanță în sanatoriu, Dima și Maria s-au întors acasă, plini de forțe și impresii noi. Au ieșit din mașină, iar aerul proaspăt le-a amintit imediat de locurile natale. Maria a cerut să se oprească la mama ei, care se mutase recent mai aproape de fiica ei. Dima a îndeplinit cererea ei. Mama a îmbrățișat-o pe fiică și pe Dima, bucurându-se de întoarcerea lor. În ochii ei se citea îngrijorarea maternă, dar acum aceasta s-a transformat în bucurie. Acasă, îi aștepta o atmosferă confortabilă. Pe masă erau deja câteva feluri de mâncare preferate. Mama a pregătit o budincă și plăcinte. S-au așezat la masă și au început să împărtășească impresiile despre călătoria lor, despre proceduri, plimbările prin parc, noii cunoscuți. După cină, Maria împreună cu mama a decis să se plimbe puțin prin orașul de seară, pentru a se bucura de liniște și calm. Iar Dima s-a întins să se odihnească. Mama Mariei vorbea despre cât de important este uneori să te deconectezi de agitația și grijile cotidiene, pentru a-ți recupera forțele și a întări relațiile. Galina Dimaevna a decis să discute cu fiica ei despre copii. Simțea că acesta este un subiect important pentru ea și voia să afle cum stau lucrurile între ea și Dima în această privință. Mamă, a răspuns Maria. Eu și Dima discutăm adesea despre acest subiect. El spune că trebuie să așteptăm puțin. Și eu încerc să nu-l grăbesc, a spus ea. Galina Dimaevna s-a gândit puțin, apoi a spus: știi, draga mea, fiecare are propriile sale termene. Eu am considerat întotdeauna că cel mai important este să fii pregătit. Tu și Dima trebuie să fiți siguri de sentimentele voastre și de ceea ce vreți să faceți împreună. Da, înțeleg, dar uneori mi se pare că suntem prea concentrați pe carieră și pe alte lucruri. Nu ar trebui să lăsăm totul deoparte și să încercăm? Asta este important. Mama a fost de acord, dar a adăugat că trebuie să ții minte că copiii nu sunt doar bucurie, ci și o mare responsabilitate. Trebuie să fiți pregătiți pentru acest pas. Maria a dat din cap, gândindu-se la cuvintele mamei. Și cum ați decis tu și tata să mă aveți? Am crezut întotdeauna că ați fost pregătiți de la bun început. Da, am fost pregătiți, dar asta nu înseamnă că totul a fost ușor. Au fost și dificultăți, și îndoieri. Dar când ai apărut tu, am realizat că am făcut alegerea corectă. Fața Galinei Dimaevna s-a luminat cu un zâmbet. A luat mâinile fiicei sale și le-a sărutat. Mulțumesc, mamă! Este foarte important pentru mine să aflu despre experiența ta. Sunt mereu aici să te susțin, a zâmbit mama. Și amintește-ți, cel mai important este fericirea voastră și ceea ce vreți să faceți împreună. Din aceste cuvinte, Maria a simțit căldură în inimă. Discuția cu mama a liniștit-o puțin, dar nu a putut să o scape complet de gândurile întunecate. Și iată că familia s-a întors în casa natală. Dima voia să se culce mai devreme, așa că s-a băgat într-o cadă caldă. Treptat, corpul său s-a umplut de liniște și calm, gândurile s-au risipit. Totuși, planurile lui Dima nu s-au împlinit. O apelare telefonică l-a readus în realitate. Dima Olegovic, avem o veste urgentă pentru dumneavoastră, a spus un bărbat de la celălalt capăt al firului. Ce s-a întâmplat? A venit Iankovski, intenționează să încheie un contract, a spus el. Dima s-a ridicat din cadă. Iankovski îl așteptau de mult timp, iar acest lucru a fost precedat de negocieri complicate. El dorea mereu să reducă plata conform contractului și nu voia să accepte condițiile lui Dima, dar nici nu dorea să plece la alți furnizori. Iankovski era un client important, iar Dima nu voia să-l piardă, așa că starea lui s-a îmbunătățit imediat. S-a îmbrăcat repede, i-a spus Mariei că a fost chemat urgent la muncă. Înțeleg, a răspuns soția, de parcă nu s-ar fi mirat de asta. Dima a ajuns la muncă, era deja destul de târziu, în jur de 9 seara, și acum trebuia să prezinte câteva documente cheie care conțineau informații despre contractul viitor. Kiril i-a spus că a pus cu grijă toate materialele într-un dosar și l-a lăsat în biroul pentru negocieri. Când Dima a intrat în sala de negocieri,
A observat că dosarul cu documentele nu era acolo. La început, a crezut că Kiril a confundat birourile. Dima a intrat în biroul lui Kiril, apoi s-a întors în al său și a început din nou să caute pe birou, verificând sertarele și rafturile, dar dosarul nu era nicăieri. Panica a început să crească. În grabă, Dima a sunat un coleg, dar acesta a asigurat că dosarul ar trebui să fie pe birou. Într-o astfel de situație, Kiril a venit și el la locul de muncă, iar împreună au căutat în toată biroul. Au verificat zonele comune, sălile de negocieri și chiar coșurile de gunoi, dar dosarul nu a fost găsit nicăieri. Ce naiba? A spus Dima și s-a uitat la Kiril. Mă iei de prost? A întrebat el. De ce aș face asta? De ce mi-ar trebui? A răspuns acesta cu o întrebare. Și Dima a realizat că nu va obține nimic de la el. A aruncat coșul de gunoi. O astfel de afacere mare și se va strica din cauza unui puști. Timpul trecea. Întâlnirea cu clientul se apropia. Dima simțea cum presiunea crește. Trebuia să rezolve situația cu orice preț. A încercat să-și adune gândurile, iar atunci telefonul a sunat. Iankovski era deja pe drum. Dima a aruncat din nou o privire la Kiril. Era sigur că din cauza lui au dispărut documentele. Ascultă, Dima l-a prins pe Kiril de sacou. Dacă documentele nu apar imediat, te fac cotlet. Ai înțeles? A răcnit el. Dima Olegovic, jur că documentele au fost pe biroul dumneavoastră de seara. Nu trebuie să te porți așa. Vorbesc adevărul, a spus băiatul, închizând ochii și ferindu-se de posibilele strigăte ale lui Dima. Da, dracu cu tine. Mai bine spunem ce să facem acum. Pierdem un astfel de client și odată cu el reputația firmei noastre. Mi-am amintit ceva, a spus băiatul. Vorbește, a răspuns Dima. Ieri, soția dumneavoastră a sunat și a spus că astăzi va veni un curier și va lăsa o surpriză pentru dumneavoastră, a murmurat el. Și ce din asta? Acum, după cum vezi, nu am timp pentru surprize, a spus Dima cu un ton nemulțumit, de parcă ar fi vorbit printr-o gâtleje comprimată. Curierul a sunat la ușă, iar eu i-am deschis. L-am așteptat, dar el nu a apărut. Atunci m-am dus jos. Am crezut că a lăsat pachetul și a plecat. Dar la recepție nu era nimic. Apoi s-a auzit un zgomot ciudat din birou, iar eu m-am grăbit să mă întorc, dar aici nu mai era nimeni, a explicat Kiril. Ce înseamnă nu mai era? Așadar, l-ai văzut? A întrebat șeful, presupunând că un hoț a pătruns în birou. Nu am apucat. Dar camerele? Știți că la noi s-a ars cablajul într-un loc, iar electricianul va veni abia mâine, a explicat Kiril. Dima a simțit dorința de a lovi din nou pe Kiril în umăr, dar în acel moment, în sala de negociere a apărut Iankovski și încă 2 colegi ai săi. Dima i-a salutat și a început să-i pună lui Iankovski câteva întrebări ciudate, care aveau puțin de a face cu motivul pentru care erau acolo. Dima, ești îngrijorat? A întrebat brusc Iankovski. Da, puțin. Știți, pentru mine este o mare onoare să am de-a face cu o astfel de persoană, a spus Dima acesta zâmbit, arătând câțiva dinți de aur. Da, și eu sunt foarte încântat să lucrez cu o astfel de companie. Mă bucură abordarea individuală și condițiile speciale ale contractului. Trebuie să recunosc că am fost extrem de surprins de această politică. A spus el și a adăugat, soția ta este un adevărat diplomat, a observat el. Dima a râs, apoi a întrebat, așteptați, nu am înțeles, ce legătură are soția mea cu asta? A întrebat el din nou. Iankovski s-a uitat la el și, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a răspuns că ieri a încheiat un contract foarte profitabil datorită Mariei Alexandrovna. Da, trebuie să spun că este o conducătoare talentată și o femeie foarte inteligentă, a spus el. Dima încă nu a înțeles nimic și a depus eforturi să nu înceapă să-l întrebe pe Iankovski. Contractul a fost încheiat online, ceea ce este extrem de convenabil, dar astăzi am venit să-i dau Mariei Alexandrovna un cadou. Vova, te rog, adu cutia. Un băiat robust și înalt, îmbrăcat în sacou negru, a adus din coridor un coș mare de flori, precum și o cutie albastră, legată cu o panglică albă. Dima a rămas cu gura căscată. Iankovski i-a mulțumit din nou lui Dima, i-a strâns mâna și a ieșit din sala de negocieri. Dima s-a întors în tăcere către Kiril. Amândoi aveau ochii mari.
Dima a luat telefonul și a sunat-o pe soție. Ea nu a răspuns. Atunci el a ieșit ca o săgeată din clădire și s-a grăbit spre casă. De ce ai decis să transferi firma pe numele tău? Noi am făcut întotdeauna totul împreună, a întrebat Dima de la ușă. Maria, în acel moment, pregătea ceai de seară pentru a se liniști. Soția, puțin surprinsă de întrebarea lui, a răspuns: știi, a fost necesar. Am vrut să asigurăm securitatea noastră financiară. În ultima vreme, ne-am confruntat cu diferite riscuri în afaceri și m-am gândit că așa va fi mai bine pentru noi. Dima, neînțelegând la ce riscuri se referea, a continuat cu un ton nemulțumit: dar ai fi putut discuta asta cu mine, suntem o echipă. Maria a dat din cap în semn de acord, apoi a răspuns: înțeleg, și îmi pare rău că te simți așa. Am vrut doar să fiu sigură că totul va fi bine. Hai să discutăm deschis despre asta și să găsim o soluție împreună. Dima a suspinat și a spus: bine, hai să discutăm, dar este important pentru mine să știu că facem totul împreună și luăm decizii ca parteneri. Parteneri? Ești sigur că, ca parteneri, putem avea încredere unul în celălalt? A întrebat Maria, știind că Dima va începe să se eschiveze. Dima, cu un zâmbet ușor pe față, s-a uitat în ochii Mariei și a spus: jur că te iubesc doar pe tine. Ești singura care mă ocupă toate gândurile. Maria, simțind căldura cuvintelor lui, dar înțelegând că este o minciună prost făcută, îi era milă de ea însăși și l-a întrebat: ești sigur? Uneori mi se pare că nu ești complet sincer. Dima, încercând să o convingă de veridicitatea cuvintelor sale, a continuat: nu, este adevărat. Ești dragostea mea adevărată. Nu aș vrea niciodată să te rănesc, iar toate celelalte pentru mine nu înseamnă nimic. Maria, zâmbind, a repetat: dragostea adevărată? Dar ce zici de fetele cu care ai fost în contact? De ce nu mi-ai spus despre asta? Dima a simțit că situația se agravează. A încercat să se justifice, dar erau doar prietene. Nu m-am gândit niciodată la ele ca la ceva mai mult. Tu ești dragostea mea adevărată și vreau să fiu cu tine. Dar în ochii lui Dima a apărut o umbră de viclenie, iar Maria a început să înțeleagă că cuvintele lui nu erau decât fraze frumoase, care ascundeau adevărul. Bine, și ce zici de Angela? Maria s-a uitat la soțul ei. Apoi s-a distrat cu ceaiul fierbinte și a luat o înghițitură. Despre ce vorbești? A întrebat din nou soțul. Maria era supărată. Și, probabil, mai mult decât orice, din cauza că Dima continua să mintă fără sfârșit. Știi ce, dragul meu, nu vei primi firma înapoi. Nu meriți, a spus ea. Adică cum așa? Nu a crezut soțul ei. Mi-ai luat inima și ai călcat-o în picioare, iar eu ți-am luat compania. Părerea mea este că totul este corect, a spus Maria. Crezi că știi ce spui? A încercat soțul să o convingă. Eu știu, dar tu nu, dragul meu soț, a răspuns Maria. Și atunci lui Dima i-a venit în minte că tocmai Angela i-a spus Mariei despre legătura lor. Cu adevărat nebun, a ieșit din apartament, a sărit în mașină și a zburat spre Angela. Dar acasă nu era. După ce a observat îmbrățișările Mariei și lui Dima în sanatoriu, nu-i plăcea deloc să se întoarcă în oraș într-un apartament gol, așa că Angela s-a invitat la o prietenă de muncă. În acel moment, și ea era singură, soțul și copiii plecaseră la părinți pentru weekend și urmau să se întoarcă abia mâine seară. Tatiana a fost fericită să-și vadă colega. După aspectul ei, a înțeles că ar fi mai bine să o hrănească și să-i ofere ceai bun. Dima a ajuns la casa Angelei. Era furios, pentru că îi spusese că va vorbi cu soția lui. Cu cheile lui a deschis ușa, dar în apartament nu era nimeni. Dima s-a dus la minibar și a turnat ceva de băut. Seara de azi fusese prea aglomerată. În câteva înghițituri, paharul s-a golit, după ce a mai băut o porție de whisky. Dima și-a slăbit cravata, și-a dat jos sacoul și s-a întins pe canapea. Într-o clipă, viața lui s-a transformat în iad. A stat întins și s-a uitat la tavan, fără să observe când a adormit. Iar a doua zi dimineața, Angela a decis ferm că este timpul să-i spună Mariei totul și să pună toate punctele pe i. Maria stătea pe canapea, răsfoind o revistă, când a sunat soneria. A deschis. În fața ei stătea Angela. Era evident că era nervoasă. Salut, Maria. Pot să vorbesc? A întrebat ea, fără să aștepte un răspuns.
Maria a simțit cum inima îi bate mai repede. A dat din cap și a lăsat fata să intre. S-a întâmplat ceva? A întrebat ea, încercând să-și ascundă îngrijorarea din voce. Angela a făcut o inspirație adâncă. Nu mai putea trage de timp, era insuportabil și, adunându-și gândurile, a spus, eu sunt însărcinată cu soțul tău, a spus ea. Angela tremura, ochii ei deveniseră complet negri. Maria a înghețat, necrezându-și urechilor. În minte îi treceau gânduri despre cât de mult a avut încredere în Dima, cum își făcuse planuri de viitor cu el. Își amintea conversațiile lor despre copii și despre cum Dima spusese că trebuie să aștepte. Ce? A spus Maria cu greu. Noi nu am convenit așa. Trebuia doar să-i distragi atenția. Știu, sună groaznic, dar nu am vrut să-ți ascund asta. Trebuia să spun adevărul, continua fata, uitându-se în jos. Maria a simțit cum totul se răstoarnă în interiorul ei. Nu știa ce să facă, cum să reacționeze. Nu se gândise deloc la o astfel de variantă a evenimentelor. Și ce propui? A întrebat ea reținut. Maria, suntem prietene de mult timp. Ești o persoană foarte apropiată de mine, dar... Ea arunca priviri în jurul bucătăriei. Lasă-mi-le pe Dima, ne iubim unul pe altul. Cred că aceste sentimente sunt reciproce. Strângându-și lacrimile, a spus Angela. Maria a simțit cum lacrimile îi vin în ochi. Își amintea toate momentele cu soțul ei, zâmbetul lui, visele lor comune. Totul părea acum atât de fragil. Eu am nevoie de timp să mă gândesc la tot, a spus ea în cele din urmă. Îmi pare rău, nu vreau să rămâi. Te rog, ieși, a spus Maria, simțind că ar putea face prostii. Fata a dat din cap și a ieșit încet din apartament. Iar Maria a rămas singură, cufundată în gândurile și sentimentele ei. Maria stătea în bucătărie, ținând în mâini o cană cu ceai rece. Și atunci soneria a sunat din nou. Maria a deschis. Era Angela. A spus că nu mai poate rămâne în această stare de incertitudine și că nu va pleca de aici până nu apare Dima. Maria, văd că nici tu nu vrei să-l lași să plece, dar știi, eu nu intenționez să privesc cum copilul meu crește în nevoi. Înțeleg că Dima ți este drag, dar în situația dată ar fi corect să eliberezi apartamentul și să ne lași pe mine și pe Dima să trăim liniștiți, a spus ea. Mai ales că ți-a rămas afacerea și nu fără ajutorul meu. Maria a lăsat ușa și s-a întors în bucătărie. Nu-i mai păsa de ce se întâmplă în jur. Tocmai intrase femeia care îi distrusese viața în bucăți. Nu putea să creadă că Angela va cere atât de nemilos să renunțe la ceea ce considera că este casa ei. Cum a putut să facă așa ceva? Se gândea ea, simțind cum furia și supărarea cresc în interiorul ei. Cum poate să-și permită să vină aici și să spună astfel de lucruri? Maria s-a ridicat. A început să umble prin cameră, încercând să-și adune gândurile. Era deja miezul nopții și ambele femei nu se gândeau să doarmă. Iar acum a intrat protagonistul acestei povești. Evident, Dima s-a trezit și a realizat că trebuie să se întoarcă acasă. Salut, dragă, ce mai faci? A întrebat el, îmbrățișând-o. Alcoolul era încă prezent în sângele lui. Maria s-a smuls din îmbrățișarea lui și l-a privit direct în ochi. Trebuie să vorbim. El s-a alarmat, iar când a intrat în bucătărie, a înțeles imediat totul. Maria și-a adunat toate forțele și a spus, Angela mi-a spus totul, a spus Maria, de asemenea, a cerut să elibereze apartamentul. Dima, nu trebuie să te uiți la mine cu ochi surprinși. Eu doar te-am ajutat să te decizi. Dacă ai crezut că poți să-mi spui minciuni, te înșeli, a spus ea. Dima a rămas șocat. Aceste femei au decis să-l jefuiască de tot. Ce mișcare vicleană! Dar eu încerc să rezolv totul, mă străduiesc să repar totul, spunea Dima. Văd. Și din acest motiv, vei face un act de donație pentru apartament pe numele meu, a spus Angela rece. Aceste femei au înnebunit complet. Dima nu înțelegea cum este posibil așa ceva. A alergat în cameră după documente, era hotărât să le ia și să fugă afară pentru a face o plângere la poliție. Are, știi tu, și el relații. Dar nu a fost așa. Documentele dispăruseră. Maria, nu am înțeles. Unde sunt documentele? A întrebat soțul ei, deja complet confuz. Păi,
Unde să fie, dragul meu? La notar. Deja. Apartamentul acesta nu mai este al tău de 2 zile, a spus soția cu ironie. Așteptați. Nu am înțeles. Voi ce? V-ați înțeles împotriva mea? A arătat cu degetul spre pieptul său. Angela a turnat în tăcere ceai verde într-o cană și a pus o felie de lămâie în ea. Privind la Dima, a zâmbit misterios. Maria, ce se întâmplă? S-a panicat el, întorcându-se spre soția sa. Da, te-ai jucat. Dima, asta se întâmplă. Ascultă, m-am săturat de toate acestea. Strângeți valiza, te rog, și eliberează apartamentul, a spus Maria cu sânge rece, de parcă nu ar fi avut niciun sentiment pentru acest bărbat. Te iei de mine? Voi amândouă. Ce vă permiteți? A strigat Dima, neștiind cum să facă aceste 2 femei să înceteze să se joace. Dar orice ar face acum, totul era deja lipsit de importanță. Angela și Maria s-au străduit suficient pentru a-l învăța o lecție. Bărbatului nu-i mai rămânea decât să plece din apartament. În cele din urmă, s-au despărțit de Maria. Femeia era la un pas de depresie. În locul ei în companie, a numit un administrator temporar, se gândea să plece în străinătate, în țara despre care visa de mult, dar ceva o ținea pe loc. Angela s-a mutat într-un apartament nou. Ele au schimbat locurile, pentru că Maria nu putea trăi acolo. Totul îi amintea de soțul ei. Iar lui Dimaia a fost necesar să înceapă afacerea de la zero. În plus, el bătea neîncetat la ușa apartamentului, cerându-i Angelei iertare. Femeia avea o inimă bună și i-a alinat suferințele, primindu-le înapoi în familie, iar în curând au avut un fiu. Cât despre bătrânica cu o negură groaznică deasupra buzei superioare, ea era o vrăjitoare obișnuită, care încerca în toate felurile să o atragă pe Maria și să o avertizeze că are abilități neobișnuite. Și într-o zi, Maria a fost atât de supărată, încât a decis să o caute pe această bătrână ciudată și să afle, în sfârșit, cine este ea. Și de îndată ce a pășit în casa ei, a intrat pe un nou, neexplorat și foarte neobișnuit drum al vieții sale.